Salutare prieteni! Bine v-am regăsit în a doua parte a acestei serii și mai exact a unui proiect în care o să încercăm să convertim această bicicletă normală într-o bicicletă electrică folosind acest motor de 250 de W de la cei de la e-Sul Bike. Este o firmă chinezească care produce astfel de sisteme electrice. Magazinul celor de la e-Sul Bike ne-au făcut și o surpriză, astfel că ne oferă un discount de 50 de euro pentru 5 dintre modelele similare cu kitul prezentat în acest review. Astfel, dacă veți introduce codul afișat pe ecran sau dacă veți accesa unul din cele două linkuri puse de mine în descrierea acestui clip sau în primul comentariu, veți beneficia de această reducere, dar dacă veți intra direct pe acel link, puteți să vedeți toate cele 5 modele care beneficiază de această promoție. Pentru a avea toate informațiile puteți să vedeți și partea unde am făcut unboxing-ul, unde am prezentat fiecare componentă parte. Așa că haideți să-i dăm drumul cu partea de montaj și începem cu prezentarea acestei biciclete. Este bicicleta pe care o am de aproximativ 10-11 ani. Este un model Cub LTD Comp model 2011. Este echipată în totalitate Shimano, chiar dacă nu este echipată cu modelele de vârf ale celor de la Shimano. Totuși s-au completat foarte bine aceste componente timp de 10 ani și cred că o să mai țină tot așa foarte bine. Vom începe cu demontarea roții față, pentru că acest kit de conversie este pentru roata din față. Va trebui să reutilizăm de la roata veche anvelopa și camera, așa că o să desumflăm în prima fază camera bicicletei. Utilizăm levierele pe care le-am din trusa de la Decathlon. Deci de acum vom renunța la această roată, chiar și la disc. Și nu voi mai putea folosi acest disc pentru că acesta are un sistem diferit de prindere față de roata electrică. Va trebui să punem protecția pentru cameră pe această jantă. Avem această protecție inclusă în pachet. Cam așa arată rezultatul final. S-a așezat chiar bine. Vom pune anvelopa la locul ei pe jantă. Așezăm frumos camera în anvelopă și cu asta anvelopa a fost montată pe jantă. Pentru a umfla camera voi folosi acest compresor electric. Setăm presiunea de 2 bar jumate și așteptăm. Pasul următor este să montăm discul de frână. Menționez că acest disc l-am cumpărat separat. Înainte de a-l monta va trebui să desfacem șuruburile care vine acest kit. Poziționăm discul și începem să punem șuruburile la loc. Să montăm și ultimul șurub. Deja a început să prindă forma roata noastră. Avem anvelopă, avem cameră, avem discul de frână montat. Deci următorul pas este să punem roata pe furcă. Așezăm roata pe furcă. Strângem bine șurubul axului roții. Mai departe vom pune acest capac special de protecție, aici de unde este firul din ax. Și apoi ne asigurăm că acest fir este bine fixat pe furcă. Urmează partea electrică de alimentare și anume controllerul. Acest dispozitiv îl vom pune în locul bidonului de apă, ceea ce înseamnă că vom desface suportul bidonului. Acesta este prins doar în două șuruburi. Fixăm controllerul în locul suportului de bidon și îl prindem în aceleași două șuruburi.
Ce nu-mi place e faptul că firele astea stau cam înghesuite, dar totuși văd că au loc. Urmează să vedem dacă încape și bateria. Să vedem dacă încape bateria. Nu. Din păcate, controlerul vine prea jos și vine atât de jos încât bateria nu are loc de cadru. În concluzie, trebuie să facem cumva încât să dăm controlerul mai sus. Momentan o să-l prind într-un singur șurub, apoi o să-i fac cumva o placă adaptoare, astfel încât să pot să-l mut mai sus. După ce am mutat controlerul mai sus, o să facem o nouă probă. Da, de data asta bateria intră fără probleme, deci cumva o să adaptăm, să vedem ce îi facem. Partea de comandă și display-ul vor fi montate pe ghidon prin intermediul acestui suport. Îl întindem puțin și îl prindem aici. Se pare că nu avem nevoie de distanțiere. Avem două șuruburi pe care le folosim ca să prindem acest suport. Vom monta display-ul. Aici avem o cruciuliță și două șuruburi. Tot așa două șuruburi pe care le vom strânge cu imbusul. Tocmai ce am montat și panoul de comandă, în care vom face setările motorului electric. În continuare vom muta butonul de accelerație. I-am găsit aici un loc între maneta schimbătorului și maneta de frână. Din păcate farul nu-l pot monta, pentru că nu am prindere pe această bicicletă. Îmi pare rău pentru că acest far venea cu alimentare direct din controlul bateriei și astfel mă scutea de înlocuirea bateriilor. Și de asemenea nu o să montez nici topul pentru că am unul deja montat. Dar e bine să știți că aveți aceste produse în pachet. Din păcate nu pot să folosesc nici acest senzor de frână. Acest senzor practic ajută la oprirea motorului atunci când acționăm frâna. Nu pot să folosesc acest senzor pentru că frânele mele sunt hidraulice, iar acest senzor funcționează numai dacă ai frâne care sunt acționate prin intermediul unui cablu trecând pe aici și astfel sesizând când acționezi frâna. Din păcate nu putem să folosim nici acest senzor. Este un senzor care practic îți transformă bicicleta într-una asistată și nu ai nevoie să apeși pe accelerație ca să acționezi motorul, ceea ce înseamnă că atunci când vei da la pedale, motorul va fi alimentat și te ajută într-un mod mult mai natural decât dacă ai apăsat pe buton. Din păcate pe bicicleta mea nu pot monta acest senzor, pentru că vedeți, am direct aici piulița de prindere. O să vă rog să intrați pe pagina producătorului, să vedeți exact pe ce tipuri de biciclete se potrivesc acești senzori. Pe mine unul nu mă încurcă foarte mult, pentru că era mai mult curios să văd cum funcționează direct cu accelerația. Deci nu mă afectează așa mult. Dar e bine să știți că puteți să aveți această problemă în caz că vreți să folosiți toate componentele din acest kit. Cel mai probabil pe bicicletele ieftine merge, pentru că aveți aici un spațiu între braț și între cadru. Și astfel puteți să montați acest senzor. Mi se pare foarte intuitiv faptul că au ales mufele colorate, astfel încât să le montez chiar și fără un manual de instalare. Această mufă este pentru accelerație, mufa pentru display. De la panoul de comandă, display și accelerație, pornim cu un singur cablu și îl conectăm la controller prin intermediul acestor mufe. Aceste mufe sunt negre. Și dacă toți suntem aici, vom monta și cablul de alimentare care pleacă din controller. Iar cablul motorului l-am montat mai devreme pe brațul furcii. E super că aproape toate mufele au o săgeată, atât aici, cât și pe cealaltă mufă. Și astfel știi poziția acestora. Acum va trebui să aranjăm aceste cabluri pe cadru, pe care le vom fixa cu aceste bride. Acum, ca să adunăm cumva mănunchiul ăsta de fire, va trebui să folosim acest Copex, să vedem cum putem să le strângem la un loc. Acum migăloasa treabă de a strânge cablurile împreună. E migăloasă treaba asta. După aproximativ 15 minute am reușit să strângem și cablurile, deja arată mai bine, sunt mai adunate. Va trebui să caut o altă bridă mai mare ca să le pot prinde, pentru că bridele acestea sunt prea mici. A venit momentul să-i facem proba. Vom porni alimentarea cu energie electrică, iar aici pe panoul de control avem buton de power
Iată că display-ul a pornit. Deja ne arată aici viteza 0, bateria este încărcată, avem și ora. Iată că și panoul ăsta de comandă este iluminat. Apăsăm pe accelerație și iată că merge fără niciun fel de problemă. Iată că după aproximativ o oră și jumătate a reușit să montăm toate componentele care puteau fi montate pe bicicleta mea. Cam așa arată rezultatul final. Avem roata față pe care se află motorul, suportul bateriei și bateria pe cadru în locul suportului de bidon și de asemenea avem accelerația, afișajul LCD și panoul de comandă. Nu pot să spun că a fost nici greu, dar nici ușor să montez acest sistem. Vă trebuie puțină răbdare, puteți să urmăriți atât clipul meu cât și clipul producătorului. Eu consider că astfel aveți destule informații ca să montați acest sistem electric. Nu uitați să vedeți și filmulețul de unboxing și filmulețul de test. Filmulețul de test va fi reprezentat de partea a treia a acestei miniserii. Așa că, fraților, rămâne să ne vedem în episodul următor, când vom scoate bicicleta pe traseu, să vedem cum se comportă. Salutare!